Marile ocazii ale partidei și să fii condus nu-i deloc ok din punct de vedere psihologic. Dorel Stoica, o pasă către Dănciulescu, Giacari Giacone, Cătălin Munteanu, o minge pentru Marius Niculae, poziție regulamentară, Niculae, gol! Marius Niculae a avut o mare ocazie în prima repriză, acum Niculae dă lovitura la Poltava, este 1-1 între Vorskla și Dinamo. Moții a trimis în bară, Torje la fel, acum Marius Niculae marchează după o pasă de senzație a lui Cătălin Munteanu. Merită subliniat încă o dată acest lucru, Cătălin Munteanu este un pasator de